Nu obișnuiesc să fac foarte des videouri de genul acesta, însă în ultima perioadă am primit destul de multe întrebări legate de unde se află piața imobiliară la acest moment. Unde ne aflăm în ce ține de vânzări, vizionări, prețuri, bineînțeles, interes pentru apartamente, construcții noi, etc. Și o să încercăm să răspundem la toate aceste întrebări în clipul de față. În urmă cu câțiva ani, când eram în plină pandemie, am mai făcut un video de genul acesta pe care o să-l și las în descriere jos pentru cei care vor să vadă cum au mai decurs lucrurile de atunci. Bun, o să începem cu elefantul din încăpere și anume modificarea cotei TVA din 5% în 9%. Din data de 1 ianuarie a acestui an, poți cumpăra o singură locuință cu cota TVA de 9% dacă aceasta are un preț până în aproximativ 120.000 de euro exclus TVA și o suprafață utilă de maxim 120 de metri pătrați. Până în data de 31 decembrie a anului trecut, această cotă era de 5%, ceea ce înseamnă practic faptul că apartamentele s-au scumpit din pix cu 4%. Un aspect care nu te ajută nici pe tine ca și cumpărător și nici pe dezvoltator. Tu, Marcel sau Marcela, va trebui să scoți din buzunar câteva mii de euro în plus pentru cumpărarea aceluiași apartament, bani care vor merge direct la statul român. Știu, exact ceea ce ne dorim să auzim. O să vedem totuși că există un final fericit pentru toată povestea aceasta. Până atunci, însă, este o categorie de persoane care se bucură și poate profita foarte mult de situația actuală. Este vorba de vânzătorii, persoane fizice, în special cei care au cumpărat o casă sau un apartament în urmă cu câțiva ani. De ce? Nu se aplică TVA pentru un imobil vândut de o persoană fizică. Caz concret. Am o cunoștință care a scos la vânzare un apartament undeva pe la începutul toamnei anului trecut. Septembrie cred că era. În ceea ce privește telefoanele și vizionările, pustiu total. Nimic în afară de clasicul care este ultimul preț și vina să-l iau la insert minus 30% din prețul cerut. Trec sărbătorile, trece anul și omul semnează în data de 7 ianuarie a acestui an apartamentul la preț de listă nenegociat. Acesta este un caz concret pe care îl cunosc în mod personal, însă am mai discutat și cu alți colegi de breaslă care mi-au povestit de cazuri similare. Practic, ce se întâmplă? Cumpărătorii anticipează că va exista o creștere a prețurilor și pentru apartamentele vechi, deoarece acestea sunt raportate la prețurile apartamentelor noi. Este acum o fereastră de timp în care poți să-ți scoți la vânzare apartamentul sau casa și să beneficiezi de un preț pe care probabil nu l-ai fi obținut anul trecut. Deci cam așa stă treaba cu apartamentele vechi. Haideți să vedem ce au de spus și apartamentele noi de la dezvoltator. Ar fi absurd să spunem că modificarea aceasta de cotă TVA nu a avut niciun efect asupra pieței. Luna ianuarie, oricum, în ce ține imobiliarele, e o lună destul de lentă, dar anul acesta în mod special datorită modificărilor de lege. Însă, la fel cum în perioada de izolare socială din pandemie, când nu s-a vândut mai nimic, și în lunile care au urmat au cumpărat atât cei care ar fi cumpărat în acea perioadă, plus cumpărătorii noi din piață, la fel cum imediat după declararea războiului dintre Rusia și Ucraina, nu a sunat niciun telefon pentru niciun agent imobiliar timp de o lună bună, urmând ca după aceea să sune atât cei care ar fi sunat în acea perioadă, plus cumpărătorii noi din piață, la fel cum s-a întâmplat și în anul 2022, când pe toate posturile de TV și radio și pe toate site-urile se discuta numai despre recesiune și criză economică, urmând ca în 2023 să fie un an extraordinar pentru imobiliare, în special segmentul rezidențial, la fel se va întâmpla și în cazul de față. Va exista o acomodare în piață legată de noile prețuri, urmând ca în lunile viitoare piața să-și continue trendul ascendent cu care ne-a obișnuit deja. Cei care stau acum pe margine și așteaptă să vadă cum vor decurge lucrurile, pur și simplu vor intra în piață în lunile ce vor urma, deoarece vor vedea că aceasta își continuă traiectoria așteptată.
Concluzia la care am ajuns în clipul precedent, la care voi ajunge în clipul acesta și la care aproape sigur voi ajunge și în celelalte clipuri, dacă le voi mai face, e cea cu care deja v-am obișnuit. Dacă aveți bani sau posibilitatea de a accesa un credit avantajos pentru voi și familia voastră și aveți dorința reală de a vă cumpăra în sfârșit un locaș pe care să-l numiți acasă, nu așteptați reduceri de preț în zonele cu adevărat bune din orașele importante, unde construiesc dezvoltatori cu renume bun și cu reputație bine închegată în piață, pentru că aceste reduceri nu vor veni. În anii ce vor urma vom ține doliu pentru prețurile care sunt acum în piața imobiliară din România, raportate la câștigurile oamenilor și ale societăților comerciale. Dacă, Doamne ferește, vor apărea evenimente care nu țin de mersul normal al lucrurilor, atunci oricum vom avea o problemă mult mai mare decât sunt imobiliarele. N-a fost intenția mea să termin pe o notă chiar așa de joasă, tocmai de aceea o să vă mai aduc o veste care eu zic că este una bună. Tot din 1 ianuarie a acestui an, apartamentele pot fi predate doar locuite ca atare. Asta înseamnă finisate la cheie, cu ferestre, uși, pereți finisați, băi utilate și finisate, podele și așa mai departe. Aceasta e o chestiune care pe noi, cei din Timișoara, nu ne afectează foarte mult, pentru că oricum aici majoritatea apartamentelor noi de la dezvoltatori se vând finisate la cheie. În Cluj și în București, pe de altă parte, se mai practica varianta prin care se vindeau apartamente semifinisate, însă din 1 ianuarie nu se mai pretează varianta aceasta. Ceea ce, în opinia mea, e un lucru benefic pentru toate părțile implicate. Nu mai trebuie să suporți tu cheltuielile de finisare ale apartamentului și dezvoltatorul va beneficia de prețuri mai bune pentru finisaje premium, pentru că va cumpăra bulk pentru sute sau chiar mii de apartamente. Sper că videoul acesta, ca și celălalt, a fost unul benefic și ați învățat lucruri valoroase astăzi. Vă las cu același gând ca și data trecută, pentru că este la fel de relevant și astăzi. Cel mai bun moment să cumperi imobiliare a fost acum 5 ani. Ciao!